Ok, de salutare YouTube și bine v-am regăsit sau bine v-am găsit la primul clip de pe anul acesta. E bine, nu știu, poate pentru alții a fost un an fain, poate pentru alții nu. Apropo, cu ocazia acestui videoclip vreau să vă urez la mulți ani. Gen pentru anul nou și anul fericit și să aveți parte de toate, gen să vi se împlinească tot ce vă doriți, așa. Vreau numai să zic că fac clipul ăsta, deci am vrut să fac clipul ăsta ca să vă anunț ce și cum și gen să vă urez la mulți ani pe mei și plus de asta să vă anunț că am alt canal și tot așa și tot alte canale tot îmi fac din cauza că nu știu ce naiba am făcut pe un live gen pe 30 decembrie a fost ziua mea și am zis să fac live pe 29 decembrie pe la 11 sau ceva de genul și să prindem toți, gen abonați, să prindem împreună pe live, să prindem gen 14 ani, că eu am făcut 14 ani. Și fix înainte cu vreo 10 minute sau ceva de genul, gen de ora 12, primesc mail de la YouTube cum că am violat ăsta nea politica lor, gen legată de copii sau habar n-am, gen nu știu cum să zic. Și gen zicea că nu mi-a dat niciun strike, dar eu aici în ea nu mai pot să mai fac live gen pe canalul ăsta. Și tocmai de eu să postez clipul ăsta pe două canale, gen și pe ăsta Maniac Row, pe care l-aveți în descriere aici de pe Indianu. Și pe ăsta promit că o să fiu family friendly și nu o să mai fac nicio prostie și nu o să mai bag nu o să mai bag webcam. Mă scuzați că gen că o să las greșelile, numai că faza e că PC-ul mi s-a stricat, gen acum atât mi-a venit pe cap. PC-ul fix înainte de Rebelion mi s-a stricat. Gen mi-a și confiscat chestia asta să fac live-uri pe canalul ăsta Indianu. Și pui mei, acum filmez de pe laptopul sora mea, de-aia nu știu dacă vedeți aici ne-am poza asta, mă rog, pui mei. Și sper să nu se miște în live pentru că am încercat să fac live și se mișca ca dracu. Ok, vreau să mă asigur că filmează, așa. Și vreau să vă anunț că ne mutăm cu totul pe canalul ăsta, iar tot schimb, dar de data asta promit că nu o să mai fac nicio prostie, gen să mai înjur sau așa, sau pui mei. Atunci chiar, gen, ăsta neagul se numește, strike-ul ăsta, între ghilimele, l-am primit pe nedrept, gen, eu n-am făcut absolut nimic, numai că am mișcat camera de vreo 2-3 ori de pe fața mea pe, gen, în dreapta sau în stânga și aia a fost toată chestia și de-aia mi-a zis că am violat nu știu ce. Mă rog, deci vă rog frumos ce de pe Indianu, veniți aici în Maniac Row și în număr cât mai mare să dați subscribe, să ne facem înapoi 133 sau măcar 50 să ne facem. Promit că o să mă țin de treabă, cu totul că sunt clasa 8 și îmi vine examenele și așa, dar mă rog, o să încerc să fac orice, gen, o să încerc să fac content. Și da, din nou, la mulți ani tuturor, gen așa ca de anul nou, anul fericit, să aveți parte mai de împliniri. Și da, cu a fost Alex sau Maniac Row sau Indianu, nu contează și noi ne revedem data viitoare. Bye bye, pa! Ciao.